Alo? Salut, Drojdi. Suntem de la o bărbătaie. Sună pentru feedback, că încă nu am primit. O stea, 5 stele sau spital? Da, da, vreau să vorbesc și eu cu voi. Calul a fost eficient. Perfect. Cât de eficient pe o scară de la speriat la a mutat KFC-ul cu totul? L-a bătut pe individ, a bătut și pe prietenii individului, a bătut și pe unul care mânca liniștit aripioare. Păi ăsta e stilul lui Calu, all inclusiv. La final, a luat la palme un manechin de vitrină, ci că se uita urât. Da, ăsta e Calu, eficient, dar nu-l prea duce capul. Și după m-a pus să-i dau banii lui direct. 1500 de coco plus 40 de coco în plus pentru meniu la KFC. Normal, dacă e foame se activează iar. Nu vrei să bată a doua oară pe cine nu trebuie. Și încă ceva, după bătaie a plecat cu golful meu. A zis că simte că a câștigat golful. Zicea că e mașină bună de fugă și a fugit cu ea ca un profesionist. Și ce fac acum? Simplu, dacă vrei golful înapoi, plătești serviciul de recuperare. Cât costă? Depinde. Vrei recuperare normală sau pachetul premium, unde îl trimitem pe Calu să recupereze golful? Dar calul e cel care mi-a luat golful. Exact. De asta recomand premium. Se bate singur și câștigă și când pierde. Și calul unde e acum? Păi s-a dus să rezolve o problemă. Un client a dat doar 4 stele. Se ocupă să dea 5.